Tuturor și bine v-am regăsit la un nou video de Brawl Stars. Astăzi să facem un fel de box opening. După cum vedeți aici la Star Points avem 1500 de Star Points-uri și la Coins avem 1110. Hai să mergem să deschidem acest Mega Box. Și 3, și 2, și 1 și... Mega Box. 5, mă. În momentul acesta nu ne-a picat nimic. Mai avem aici 50 de coins-uri. Și o să mai cumpărăm și acest gadget pe bull. Nu uitați acolo să dați un like și să vă abonați la canal. Select. Și cam atât a fost cu acest episod. La pa, pa!